sunt încrezătoare și acum, cel puțin în abilitatea noastră de a ne prinde că ceva e putred în bula creată în jurul inteligenței artificiale și că nu ne dorim, de fapt, o lume în care inteligența artificială face toate lucrurile interesante, în timp ce noi curățăm urzici și devenim din ce în ce mai buni la asta. Videoul de azi nu e deci un rant despre cum ne vom pierde cu toții mințile din cauza AI-ului. Cred că avem toate șansele să ni le păstrăm dacă devenim mai conștienți de ce riscăm să pierdem atunci când folosim prea mult AI-ul în loc de mintea noastră. Și putem face asta pentru că de la ultimul meu video despre inteligența artificială și până acum s-au întâmplat multe și au apărut și mai multe studii despre efectele utilizării AI-ului. Ceea ce înseamnă că, în sfârșit, aflăm lucruri despre cum ne afectează aplicațiile cu AI, abilitățile cognitive, gândirea critică, creativitatea, educația, practica medicală, inclusiv mult trâmbițata productivitatea programatorilor. Toate astea în timp ce ne păcălesc, dezinformează sau pur și simplu îmbrobodesc cu dulcegării. Dar asta știm cu toții deja. Sper că ne laudă excesiv și că ne validează orice prostioară sau grandomanie delirantă. Impactul psihologic e oricum un subiect la care presimt că voi mai reveni, având în vedere că se adună și aici tot mai multe cazuri care ne pun pe gânduri sau ne sperie de-a dreptul. Nu știu cum resimțiți voi conviețuirea cu AI. Poate îmi scrieți despre asta în comentarii, chiar m-aș bucura să aflu. La mine nu cred că trece zi în care să nu aud o conversație sau să nu am eu o conversație cu cineva despre utilizarea AI-ului. De curând, o prietenă îmi povestea despre o conversație auzită în parc între o mamă și fata ei. Fata îi povestea entuziasmată mamei despre un proiect de la școală. Încerca să-i descrie ce idei au venit și cum ar pune ea totul în practică. Numai că nu a apucat să intre în foarte multe detalii, pentru că a fost întreruptă de mama ei cu următoarea soluție. Nu te mai gândi la asta. Îl întrebăm pe ChatGPT și ne explică el totul. Facem cum zice el. Nu cred că e nevoie să explic de ce înfrânarea curiozității la vârste atât de fragede e o mare problemă. Înclin să cred că ne e destul de ușor să ne dăm seama ce rol a jucat în propria noastră dezvoltare faptul că am putut să explorăm idei, să căutăm soluții, să greșim și să o luăm de la capăt. Și nu doar pentru că eșecul se află în miezul ființei noastre, cum spune foarte fain Costică Brădățan în cartea asta, ci pentru că abia așa căpătăm încredere în noi înșine și dezvoltăm reziliență. Și nu mă refer la genul acela de încredere promovată în cărți motivaționale de 2 lei sau de adepții teoriei manifestării, că trebuie numai să-ți pui în minte ceva și gândurile se vor transforma în realitate. Nu la asta mă refer, ci la încrederea pe care o dobândești în ciuda faptului că nu-ți ies lucruri. Pentru că îți dai seama că greșelile nu te definesc, deși sunt alături de tine toată viața. Șubrezenia, erorile, neîndemânarea, toate astea ne arată că suntem în același timp și întregi și vulnerabili. Și ne și permit să învățăm ceva din ele, pentru că din lucrurile care ne ies perfect, dacă e să fim sinceri, nu învățăm mare lucru. Pe când întâlnirea cu eșecul ne dă ocazia să aflăm lucruri esențiale, prețioase, inclusiv în inginerie. Ok, deci până la urmă v-am explicat ceva ce ziceam că nu trebuie explicat. Bravo mie! Așa-mi trebuie dacă mă încăpățânez să nu scriu cu ChatGPT, nu? Și chiar nu vreau să scriu cu ChatGPT pentru că mi-e teamă să nu adun și eu datorii cognitive. Și se pare că nu e chiar o teamă irațională. În luna iunie acestui an au apărut rezultatele unui studiu care a explorat consecințele neuronale și comportamentale ale utilizării unui asistent AI. Adică ce se întâmplă în creierul nostru, dar și cu performanțele noastre cognitive atunci când apelăm la prietenul nostru ChatGPT. Iar rezultatele au fost cât se poate de interesante. Cercetătorii de la MIT Media Lab au recrutat 54 de studenți și au pus să scrie eseuri. Studenți și cercetători postdoctorali de la MIT, Harvard University și Wellesley College au fost puși să scrie eseuri și au primit și câte un set de căști care să le măsoare activitatea cerebrală în timp ce lucrează la eseuri. Mai întâi de toate, însă, au fost împărțiți în 3 grupuri. Unul în care nu aveau voie să-și folosească decât propriul creier, altul în care aveau voie să caute pe internet și un al treilea în care trebuiau să folosească ChatGPT.
Fluxul de informație care trecea prin diferitele regiuni ale creierului în timp ce ei lucrau la eseuri a fost observat cu ajutorul unei metode o leacă mai avansate decât o encefalogramă normală. Se cheamă Dynamic Direct Transfer Function și am înțeles că ar oferi o imagine mai clară asupra conectivității neuronale. După ce au terminat de scris, participanții la studiu au mai primit și o serie de întrebări despre eseurile proaspăt scrise. La sfârșit de tot, a fost evaluată și calitatea eseurilor, atât de către niște profesori umani, cât și de un evaluator AI. Dar hai să începem cu rezultatele chestionarelor. 83% dintre cei care făceau parte din grupul asistat de ChatGPT nu și-au putut aminti nimic din ce au scris. Nu au putut cita nici măcar un singur text. Pe când în grupurile celelalte vorbim de un maxim 11% al celor care nu și-au putut aminti nimic. Cât despre rezultatele encefalogramelor, aici s-a putut vedea că activitatea cerebrală a celor asistați de ChatGPT abia dacă ajungea la jumătate din intensitatea activității cerebrale a celor care au scris complet neasistați. Cei care au putut folosi internetul s-au aflat și ei undeva la mijloc între cele două categorii cu privire la cât de puternică a fost activitatea lor cerebrală în timpul scrisului. Dar hei, măcar au ieșit niște super eseuri cu ChatGPT, nu? Nu, nici măcar asta. Eseurile scrise cu ChatGPT au stat cel mai prost la capitolul originalitate, dar și la capitolul diversitatea frazelor și structurii propozițiilor. Cea mai șocantă descoperire și tristă totodată a fost aceea că și după ce au făcut switch, după ce i-au pus pe cei asistați de AI la scris să scrie de capul lor, fără asistență, performanța acestora a rămas scăzută. În continuare, 78% din ei nu-și puteau aminti ce au scris, iar din analiza activităților cerebrale a reieșit că sincronizarea neuronală asociată în mod normal cu acest tip de task lipsea. Mai mult decât atât, aceștia au continuat să înregistreze performanțe mai slabe timp de 4 luni. Declinul lor neuronal, lingvistic și comportamental s-a menținut 4 luni după ce au participat la acest studiu. Sau, altfel spus, lenea cognitivă a persistat. S-au obișnuit să nu mai gândească cu mintea lor. Iar cercetătorii de la MIT au numit acest efect datorie cognitivă și chiar au subliniat faptul că rezultatele acestui studiu ar trebui să ne ridice niște întrebări cu privire la implicațiile pe termen lung ale utilizării unor astfel de asistențe AI. Cel puțin în domeniul educației, unde lucrurile oricum au luat-o la vale, iar studenții au devenit din ce în ce mai ingenioși când trișează cu ajutorul chatboților. Numai că aș vrea să revin un pic la studiul celor de la MIT înainte de a trece la alte studii, pentru că există riscul să pierdem complet din vedere partea plină a paharului. Luminița de la capătul tunelului, care nu e un alt tren care vine peste noi. Pentru că există și o parte pozitivă cu privire la activitatea cerebrală și performanța celor care au lucrat doar cu capul lor, neasistați. Chiar și atunci când au făcut switch-ul, adică au trecut de la a scrie singuri la a scrie asistați de ChatGPT, și-au păstrat o activitate cerebrală puternică și au rămas mai implicați în procesul scrierii și mai încrezători în propriile abilități. Ceea ce pare să ne arate că există și un mod mai puțin leneș cognitiv de a folosi și astfel de instrumente, mai ales dacă ai apucat să capeți încredere în ce poți face singur cu mintea ta. Dar ce se întâmplă când nu apuci să dezvolți această încredere în propriile abilități? După cum a declarat și psihiatrul Zishan Han pentru Time, dependența excesivă de modele lingvistice mari poate avea efecte psihologice și cognitive nedorite, mai ales în cazul celor tineri, ale căror creiere sunt încă în dezvoltare. Aceste conexiuni neuronale care te ajută în accesarea informațiilor, memoria faptelor și abilitatea de a fi rezilient, toate astea vor fi din ce în ce mai slăbite. Dar poate veți spune că exagerează domnul psihiatru, așa cum poate veți spune și despre cercetătorii de la MIT, mai ales că s-au grăbit să facă publice rezultatele studiului lor înainte ca acesta să fie peer-reviewed. Justificarea lor pentru grabă a fost aceea că procesul de peer review poate dura chiar și 9 luni, timp în care se vor lua tot felul de decizii legate de educația copiilor, inclusiv decizia de a include asistența AI în procesul educativ. Iar astfel de semnale de alarmă ar trebui trase cât mai repede în spațiul public pentru a putea fi aduse în discuție atunci când se reglementează sau se promovează utilizarea chatboților. Asta dacă ne dorim să protejăm etapele învățării care, da, presupun să dăm cu nasul cognitiv de greu, să fim provocați. Așa se dezvoltă niște competențe de bază, nu primind totul mură în gură. Natalia Cosmina, principala autoare a studiului, a subliniat în repetate rânduri că datoria cognitivă descoperită în studiul lor riscă să afecteze cel mai mult pe termen lung creierele tinerilor, care sunt în plină dezvoltare.
Asta nu înseamnă că noi ceilalți nu avem motive de îngrijorare. Până la urmă, participanții la studiu au fost adulți cu vârste cuprinse între 18 și 39 de ani. Dar ne putem da seama mai ușor când lucrurile o iau la vale cognitiv. Tot cercetătoarea Natalia Cosmina enumeră câteva red flags care ne indică faptul că am început să adunăm prea multe datorii cognitive. Mergem direct la ChatGPT, înainte de a fi făcut vreun efort să înțelegem noi problema sau sarcina pe care o avem de îndeplinit. Nu mai suntem capabili să ne amintim sau să explicăm ceva ce am scris cu ajutorul AI-ului. Ne e indiferent cum iese ce am scris cu ajutorul unui asistent AI, pentru că oricum nu o mai vedem ca pe munca noastră. Și aici, sincer, pot să înțeleg de ce e tentant să cauți detașarea asta, să nu mai suferi atât de mult când nu-ți place cum ți-a ieșit un text. Textul acesta, pe care l-am scris pentru acest video, m-a consumat enorm. L-am și lăsat în coadă de pește înainte de concediu și l-am reluat cu greu apoi. Am rescris începutul de 3 sau 4 ori, am rescris de fapt o mulțime de fragmente, iar după tot acest efort am fost, surpriză, nemulțumită de rezultat. Dar așa arată procesul scrisului și înțeleg din ce am mai auzit de la scriitori că nu devine mai bine cu timpul. Unii spun chiar că dacă ești mulțumit de ce scrii, e ceva în neregulă. Am externalizat unui asistent AI mai toate deciziile noastre personale, chiar și cele mai banale. Ce mănânc, ce port, ce citesc, ce urmăresc, unde mă duc în concediu, ce fac în concediu. Toate aceste decizii sunt facilitate de ChatGPT mai degrabă decât de analizarea propriilor experiențe, preferințe sau de niște conversații cu oameni. Dar nu cred că e nevoie să stăm cu acest checklist în minte permanent. Cred că e suficient și să ne întrebăm din când în când pentru ce apelăm la astfel de instrumente și când apelăm la ele. Înainte de a gândi, în loc de a gândi sau după ce am gândit, ca să rafinăm, să aducem nuanțe sau să extindem ce am gândit. Și asta după ce am făcut efortul de a face inclusiv lucrurile astea pe cont propriu. Dacă apelăm la ele pentru că e mai ușor, pentru că e o scurtătură sau, hai să folosim un termen mai neutru și în vogă azi, să eficientizăm activitățile noastre, atunci poate că e bine să urmărim și ce se întâmplă cu mintea noastră pe măsură ce o tot menajăm. Nu e nimic greșit cu eficientizarea, nu mă înțelegeți greșit. Dar cred că ajută să ne întrebăm din când în când dacă nu cumva vine și cu niște costuri ascunse la pachet. Ce câștigăm și ce pierdem mai exact? Abia începem să ne facem încălzirea cu studiile științifice în domeniul ăsta al efectelor utilizării inteligenței artificiale asupra abilităților cognitive. Și e normal. Am început să folosim de puțină vreme în masă aplicații cu AI și e nevoie de timp ca să culegem date de calitate și să le analizăm cu atenție. După cum spuneam, și studiul acesta de la MIT, Your Brain on ChatGPT, nu este încă peer-reviewed, e realizat și pe un eșantion mic de oameni, doar 54, dar deschide o pistă de cercetare importantă. De fapt, continuă pe o pistă deschisă deja. Înaintea studiului celor de la MIT, cei de la Microsoft, of all people, în colaborare cu Carnegie Mellon University, au publicat un studiu realizat pe mai mulți oameni de data asta, mai exact pe 319 knowledge workers, le-au zis ei, adică oameni care lucrează cu informații și au nevoie de gândire critică la lucru. Iar asta pentru că tocmai asta și-au propus să analizeze. Cum le este afectată gândirea critică atunci când folosesc AI-ul generativ. Și ce să vezi, rezultatele acestui studiu au arătat că o încredere mare în utilizarea acestor tool-uri e corelată cu mai puțină gândire critică, pe când încrederea în propriile facultăți mentale e asociată cu mai multă gândire critică. Studiul a mai arătat și că atunci când ne ajutăm cu AI generativ la muncă, atenția noastră se mută de la adunarea informațiilor la verificarea lor, de la rezolvarea de probleme la integrarea răspunsului dat de AI și de la a executa sarcini la a superviza sarcini. Ceea ce poate să sune tentant. Ei, devenim toți manageri. Dar, în timp, toată treaba asta poate deveni destul de plictisitoare. Iar unele studii au scos în evidență tocmai asta. Cât de mult ne plictisește și ne demotivează utilizarea acestor tool-uri. Colaborarea cu AI-ul generativ ne poate scuti, desigur, de partea cea mai solicitantă a unei sarcini, numai că poate tocmai partea aia e cea care ne provoacă, ne face munca mai interesantă și ne poate aduce un sentiment de împlinire. În studiul nostru am descoperit că inițial colaborarea cu inteligența artificială generativă reduce senzația de control a celui care lucrează, sentimentul de a fi principalul responsabil de munca sa.
Simțul controlului este o componentă cheie a motivației intrinsece. Când oamenii simt că nu mai sunt complet răspunzători de rezultat, asta le poate submina conexiunea cu sarcina pe care o au de îndeplinit. Cu toate astea, am descoperit că trecerea înapoi la munca solo restabilește simțul controlului, sacrificând însă bucuria. Practic, lucrătorii își recâștigă autonomia, dar se simt mai puțin inspirați și provocați. Și pentru că tot am ajuns la partea asta cu inspirația, hai să vedem și cum stă treaba cu creativitatea când vine vorba de utilizarea AI-ului generativ. Pentru că sunt convinsă că nu sunt singura care a auzit oameni lăudând creativitatea inteligenței artificiale. Sau poate am fost chiar noi impresionați la un moment dat de cum combină diferite concepte și articulează idei noi în texte și imagini. Să fim serioși, am șeruit și noi măcar o dată în viața asta un video cu o pisică care frământă niște aluat sau un arici care joacă fotbal. Mai toți am trecut la un moment dat și printr-o oarecare formă de entuziasm sau fascinație față de creativitatea AI-ului. Partea cu avatarurile, sincer, pe mine m-a lăsat rece, dar pot să înțeleg de ce poate părea cool să te vezi transformat într-un personaj dintr-un film sau joc preferat. Dar să revenim la studiile științifice, care se pare că au trecut și ele printr-o perioadă de entuziasm, după care și-au revenit în simțiri. În 2023, cercetătorii de la University of Houston din Texas au publicat un studiu despre potențialul lui ChatGPT de a ajuta oamenii să rezolve probleme care necesită creativitate. Și au concluzionat atunci că dacă îl folosești ca să faci un brainstorming de idei de cadouri, să creezi o jucărie, să găsești o nouă utilizare pentru un obiect sau să creezi un design inovator pentru o masă, ești pe plus. Ideile la care ajungi cu ajutorul lui ChatGPT sunt mai creative decât dacă nu folosești nicio tehnologie sau dacă aplici metoda clasică de căutat pe Google. Numai că un studiu de follow-up publicat anul acesta în Nature a arătat că utilizarea AI-ului reduce semnificativ varietatea ideilor, ceea ce pare să sugereze că în cele din urmă, ideile astea crețe ale AI-ului vor fi considerate și mai puțin creative. Ideile generate de AI par creative acum pentru că sunt neobișnuite, bizare, pur și simplu nu seamănă cu ceva ce am fi făcut noi. Dar e o bizarerie care se tot repetă. O descoperire similară a fost făcută anul trecut într-un studiu în care 400 de oameni au fost rugați să scrie povești scurte cu și fără ajutorul AI-ului. Cele scrise cu ajutorul AI-ului au fost evaluate ca fiind mai creative, mai bine scrise și mai plăcute de citit, mai ales în rândul scriitorilor mai puțin creativi. Pe de altă parte însă, poveștile scrise cu ajutorul AI-ului au fost mult mai similare între ele decât poveștile scrise de oameni. Rezultatele indică, deci, o pierdere în diversitate la nivel colectiv. Efectul de wow inițial trece repede după ce ne dăm seama că e un același wow care se tot repetă. Și mi se pare că din ce în ce mai multe domenii trec acum printr-un moment din ăsta de dezvrăjire. Știu că nu există acest cuvânt în Dex, dar nu e vina mea că nu am găsit nici până azi un cuvânt să traducem și noi Entzauberung a lui Weber. Francezii au désenchantement, englezii au disenchantment, de ce nu am avea și noi dezvrăjire? Anyhow, faza e că trecem în sfârșit și din fericire printr-un proces de rupere a vrăjii. De exemplu, în domeniul medicinei. Și încep cu el, pentru că e un domeniu care s-a confruntat și se confruntă încă cu cele mai dramatice promisiuni din partea entuziaștilor AI. De la nu vom mai avea nevoie să pregătim oameni pentru a deveni doctori, putem să uităm deja de medicină, până la cum ne va ajuta să scăpăm de cancer. Aproape că te și simțeai prost să spui ceva de rău de aplicațiile AI în domeniul medicinei, pentru că suna ca și cum ești împotriva progresului medical. Ești un om rău și vrei să moară oameni. Avem însă un studiu publicat recent în The Lancet care atrage atenția asupra utilizării inteligenței artificiale de către medicii specialiști în imagistica endoscopică. Se pare că ar duce în timp la erodarea cu o cincime a capacității acestora de a detecta excrescențele precanceroase pe cont propriu. Cu alte cuvinte, use it or lose it. Autorii studiului au subliniat faptul că medicii specialiști își pot pierde abilitățile profesionale atunci când se bazează excesiv pe inteligența artificială la muncă. Printr-un proces de dezvrăjire similar, trec și cei din programare, care își dau seama că asistenții AI care scriu cod, precum Copilot de la GitHub, nu se ridică la nivelul promisiunilor, adică nu sporesc productivitatea și nici nu previn burnout-ul. Ba chiar le mai și dau de furcă angajaților, adică de făcut curat după codul scris de AI. Un studiu realizat pe 800 de programatori a concluzionat că cei care au folosit Copilot au introdus cu 41% mai multe bug-uri în cod decât cei care nu l-au folosit. Și apar tot mai multe studii care concluzionează că, de fapt, programatorilor le-ar lua mai mult timp să scrie cod cu AI decât fără.
Și cireașa de pe tort mai și halucinează denumire de biblioteci de funcții, pentru că nu am scăpat nici de buba asta, despre care vorbeam în primul video despre AI aici pe canal. Pe scurt, chiar dacă acești asistenți ajung să producă cod mai repede, de multe ori la viteza asta produc și mai multe greșeli și probleme de securitate. Atât de multe încât au apărut deja ingineri software specializați în vibe coding cleanup, un fel de babysitter pentru AI care trebuie să facă și curat. Iar toate veștile astea proaste au ajuns și la urechile investitorilor, care nu mai sunt la fel de dispuși ca pe vremuri să arunce cu bani în această bulă. Și nici marile companii nu mai sunt la fel de deschise și proactive în adoptarea noilor tehnologii cu AI. Adoptarea AI-ului e în declin. Sau, stați așa ca să găsesc intonația potrivită. Adoptarea AI-ului e în declin. Ce fac mașinile astea până la urmă? Sporesc numărul de lucruri pe care le putem face fără a ne mai folosi gândirea. Lucrurile pe care le facem fără să gândim. Acesta e pericolul real. Recunosc că mi-e greu să spun dacă trecem cu adevărat prin ceva nemai întâlnit cu aceste tehnologii. Pare că dintotdeauna apariția unor tehnologii noi ne-a rezolvat pe de o parte niște probleme, ne-a ușurat viața într-o mai mică sau mai mare măsură, iar pe de alta ne-a creat probleme pe care am încercat să le rezolvăm noi sau am creat alte tehnologii care să le rezolve și care au creat la rândul lor alte probleme și tot așa. Mașinăriile nu au reușit până acum să ne elibereze total de muncă și de griji. Și cred că e naiv să avem așteptarea asta acum de la noile tehnologii cu AI, oricât de mult hype s-ar face pe tema asta. Nu mai zic că AI-ul pare să ne fure tocmai activitățile astea pe care am vrea cu toții să le facem dacă am fi eliberați de trudă pentru tot restul vieții. Să scriem, să pictăm, să facem muzică, să facem videouri, să avem mai mult timp pentru familia și prietenii noștri și să petrecem mai mult timp vorbind noi cu ei. Și mă sperie faptul că atât de mulți oameni se bucură că pot folosi AI ca să scrie poezii sau să compună melodii. Dar sunt convinsă în același timp că vor exista mereu și oameni care vor continua să aprecieze și să încurajeze gândirea și creativitatea umană. Oameni care vor prefera să asculte un astfel de video cu un text scris 100% de un om decât unul cu un script generat de AI. Mi-am amintit de curând de un film vechi pe care l-am văzut mai de mult, deci nu vă bazați pe ce mi-amintesc eu din el, că nu e tocmai fresh. E vorba de Metropolis. Nu știu dacă l-ați văzut, poate îl puneți pe listă. E un film vechi, un SF expresionist din 1927, regizat de Fritz Lang și care abordează o temă similară comediei mult prea serioase a lui Charlie Chaplin, Modern Times, apărută 10 ani mai târziu. Metropolis, ca și Modern Times, are atât de mult subtext, deschide atât de multe discuții despre alienarea oamenilor, dar și vrăjirea oamenilor de către mașini, încât e imposibil să nu găsiți ceva acolo care să nu vi se pară că e inspirat și din ce trăim azi în toată povestea asta cu AI. La un moment dat, muncitorii mult prea umani din film sunt aduși la disperare de nevoia asta de a se supune mașinilor și se revoltă. Distrug instalații și apoi sărbătoresc dezrobirea asta și se pun pe dansat. Iar fix înainte de final, apare pe ecran următoarea afirmație, un fel de titlu de final. Mediatorul dintre creier și mâini trebuie să fie inima. Și tocmai partea asta de final mi s-a părut că se aplică atât de bine la timpurile noi prin care trecem acum. Finalul acesta a fost interpretat ca un mesaj despre cât de important e ca intelectualii și muncitorii să fie uniți, conectați și despre cum aducerea asta lor împreună poate fi realizată de un fel de mediator ideologic. Azi, cred că rolul acesta de mediator ne revine fiecăruia dintre noi. Legătura dintre mâini și creier, cred că trebuie să o facem noi. Fiecare dintre noi în parte, pornind de la ce simțim legat de ce pierdem atunci când devenim prea dependenți de astfel de tool-uri. Ce pierdem la nivel cognitiv, la nivel social, dar mai ales la nivelul umanității. Studiile despre care am vorbit azi, gândurile pe care le-am împărtășit aici, sunt despre aceste pierderi. Și chiar cred că e important să începem să vorbim mai mult și despre ele, nu doar despre beneficiile AI-ului. Sau nu musai să vorbim. Modern Times al lui Charlie Chaplin ne-a arătat că nu e nevoie de cuvinte. Nu știu să vă recomand însă un Charlie Chaplin al vremurilor noastre. Poate cunoașteți voi și îmi recomandați și mie în comentarii. Până data viitoare, aveți grijă de mintea și de inima voastră.